De ce? Da, de ce? Vă apucați de toning, că nu e bine. Neața și bine ați venit! La finalul clipului de azi o să vedeți prima cheie de la Tite. Și posibil și a doua și a treia, pentru că... Mă zici că ultima. Și ultima. Prima nu o să fie probabil cea mai extraordinară. Să vedeți de ce. Dacă am trecut pe răcire... Mulțumim, colegi. După ce a făcut Wissam proba la mașina lui cu răcire NRF, m-a convins, așa că am comandat tot ce ține de răcire, tot de la NRF. Hai să le demontăm. După aia trebuie să ajungă totul asamblat în partea aia de acolo. Și după aia toată bucata asta trebuie să ajungă asamblată în partea aia de acolo. Prima țeapă. Am comandat radiatorul de climă și Filtrul uscător. și filtrul uscător tot de la NRF aici. Da, a venit cu tot. Da. O fi mai bun ăsta? E bine. Ar trebui să fie... același. Îți dai seama că e același. Și ventilatoare. Astea sunt ventilatoarele, nu? Păi și auzi, dacă ne întreabă lumea, de ce schimbăm ventilatoarele? Dacă ne întreabă de ce. Da. Că sunt 2001 și noi nu prea mai vrem să mai lucrăm la mașina asta după ce povestea întreagă Până în 2030. nu mai vrem să ne mai atingem de ea cu nimic. Nici măcar cu un ventilator. Tot ce poți aici. Ia că le sucre ceva. Tot așa frumos o-ring-uri cu tot ce trebuie. Trac radiators. Trac? Da. Ne-am luat tir. Băi, eu zic că l-am comandat bine. Eu tot. Da, bun, deci tocmai am aflat că NRF-ul face și pentru camioane. Nu doar ventilatoare, ci probabil toată Radiatoare, interculere. gama. Așa. Da, ne păcălește un pic culoarea suprafeței, dar cred că se vede. Care e concluzia? Că nu trebuie neapărat să fie spart radiatorul după. E vorba că oricum ai nevoie de răcire și ăsta e singurul mod prin care poți să o controlezi. Radiator și ăsta chiar arată bine. De climă. Tot ansamblu. Doar că de foarte multe ori ai văzut că radiatoarele sunt prinse unul de altul. Se strânge foarte multă mizerie între ele. Cred că ați văzut la Wissam sau ceva. Da. Aia încurcă rău la răcire. Sunt mașini care au și intercooler între ele, la fel, nu? O să ai niște temperatură de aer în admisie, ok. De asta vrem să fie totul nou și schimbat, ca să putem să avem răcire bombă. Dar de curiozitate pentru cineva care are... Bine, asta oricum, dacă te uiți pe aici, pe la îmbinare, să văd urme, și aici la fel, pe aici pierdea. Să mai trebuiască senzorul ăla, nu cred că ăla. Dar pentru cineva care are o mașină de 20 de ani, dacă nu îi pierde, merită să-l schimbe sau nu are rost? Da, îți dai seama, că tocmai am zis că răcirea contează. Sau să bagi un furtun între ele? Tot ce înseamnă mașini mai noi, pe astea vechi am văzut probleme, dar mai răruți. Dar tot ce înseamnă mașini noi au probleme foarte grave cu temperatura de ulei. Că ai văzut că majoritatea au acum în infotainment, îți apare temperatură ulei 115 grade sau ceva. Trebuie să fie un pic mai mică. Sunt mașini la care zici la 120 și nu e chiar ok. Vorbim de toată gama VAG 2014-2015, mașini oarecum noi, Da. care au probleme cu chestia asta. Strânge foarte multă mizerie între ele. Curățată, dată jos, văzut ce se întâmplă, adică sunt multe chestii legate de partea asta de radiatoare. Nu, dar merge efectiv și o curățare. Cred că la un moment dat băgat un furtun
la radiatoare și... E spațiu foarte mic între ele, cureți o mică parte din ele, dar nu tot. Nu tot. Gândește că dacă ți intră mizerie între celule aici, Nu mai prea o scoți tu cu apă. Vezi un pic de tot mai scurt. De asta? Asta e la fel. Drum. Dar poate burbura altfel. Păi și eu ce-i fac acum? De fapt, burbura este altfel sigur. Așa pare, nu? Da. Deci îmi vine un pic mai drept, fix asta. Păi de ce? Ca să bagi către în el. A, mă interesează pe mine de ce? Cum fac să mă duc el mai înăuntru. Să mai iei un pic și din ăla? Sau e vazat? Nu știu dacă să mă mai duc cu ăsta mai încolo, adică să mai iau un pic din el. Ca altă variantă nu am. Din asta chiar nu poți să iei deloc? Pot să iau un pic din el. Păi iau lui ăla fix o buză acolo și iau și la ăsta o buză și îl scurtez din ambele părți. Lasă, doar de aici un pic. Păi aici am doar puțin. Păi puțin de aici, puțin de acolo. Vă apucați de tuning, că nu-i bine. Ăștia tot trec pe aici și nu-i nimic. Vezi-o pe acolo? Aha. Cred că ăsta trebuie să-l clipsez ca să-l văd cum stă. Deja e mai bine. Ca lumea, mă, ca lumea, iau. Și acolo a rămas și nu, acolo. Ești creier. Ce zici tu că asta e bun și face treaba? E ca în răsucit. Și treaba are una acolo. Trebuie să fie răsucit pe unde trebuie. E de returi, de la păi îl dai pe unde vrei tu. Bă, da, și șmecherii știu. Aoleu, ce e aici? Aici se face curat. Ce e aici, mă? Dar de ce se face curat? De ce se face curat? Ce se întâmplă aici? Că ăsta n-am, e modest. Face transplant de baterii. Hai, cum? Mutăm bateria din față aici în spate. Bă, ca la BMW-uri, ca la Ca la BMW. hibrid, ma... În baterii de alea mari cu gel. Aia ar fi ceva. Dacă nu mai mergi cu benzină și ulei, măcar să meargă cu curent. Curent ai? Deci se va întâmpla o șmecherie. Audi TT cu bateria în spate. Păi, Ori renunțăm la scaunele din spate, care oricum erau degeaba. nu, mă, că acolo trebuie să le iei portbagajul, de fapt. Da. Acolo pui geantă. Trebuie să ne gândim bine unde punem bateria, că o să vină la un moment dat și pernele și trească butelie, sistem Și o să management. rămână și spațiu în față. Pentru alte piste, Da. care se vor vedea pe parcurs. Mai aveți să-i punem numărul și gata. Singur, dacă- Păcat că numărul ăsta nu se respectă.
Neapărat. De-aia l-am pus, că aici se scoate. Da, păi așa am zis inițial că scoate 420. Că se scoate el 300 și e bine. Să doar ta se dă? Sau pe ori n-am pus să scoate. Așa. Ok. Ei, 4100, ia uite. o fi de atunci? De ce, din 2000? Da. Păi, asta nu e, mai e 2002 cât e asta. 2001, cred că. Dacă și cum. Dacă, mai nu prea cred că da. Cred că bateria o să vină sus aici. Pentru că aici e prea puțin spațiu. Dacă scapi de chestia asta Așa. și faci un plexi frumos Au, ceva mai mare, da. și îl ridici, atunci o Asta să da. fie un pic altfel situația. Ia uite, la fix. O să o punem deocamdată așa, nu facem nicio modificare în curs, că nu e Da, deci, prioritatea. cum am zis și mai devreme, nu știu dacă ai apucat să filmezi, la un moment dat mașina o să aibă niște perne. După ce o să terminăm multe chestii la mașină, la un moment dat o să aibă niște perne. Aia o să rămână ultima prioritate pentru că nu e cea mai importantă acum. Nu știu exact cum vor veni butelii, sisteme pentru perne, bla bla pe aici. Nu m-aș apuca să modific pe vița asta, pentru că normal ar trebui să renunțăm la ea, să venim cu ea puțin mai sus, ca bateria să o putem pune în locul roții de rezervă. Dar nu știm exact cum vom sta cu spațiu. O să facem ceva provizoriu, să o prindem cu chingă cu ceva aici, o să vină cu capurile din față până aici. Asta de aici. Da, are niște chestii pe aici. Da. Una acolo, una acolo. Aici și aici. Doar ca să stea provizoriu până vom vedea cum o să facem cu pernele. În momentul în care vom ști exact ce se va întâmpla aici, o să-i facem un loc special, cu suport, cu tot ce trebuie. Prioritatea e să meargă mașina. Nu suntem primii. Da, da, da. Prioritatea este ca noi să aducem bateria din față în spate, ca să poată Drago să aibă loc acolo, la admisie, la filtru, la intercooler, nu e spațiu absolut. Aia e mașina mică. Da. Esența tare, sticluța mică. Schimb și pe asta? Nu-l găsesc. Nu se găsește? Nu-l găsesc eu, nu știu. Am căutat, dar n-am găsit. I-am găsit codul. Care era problema cu el? S-a încălzit aici la siguranță asta. La ventilator și de la... Poate Dar o să-l desfac oricum, că trebuie să-i scot cablul ăsta de aici. Aici o să vin cu un alt cablu. Ăsta l anulez. Și îl desfac și poate pot să-i strâng un pic papucea. Și aici o să fie liber, frumos. Da. Ca lumea. Astea o să vină toate băgate pe aici. Inclusiv cablul pe care îl duc în spate. Deci acolo era problema. Da. Se poate curăța. Se poate, încă nu e... Aici o să-i torn niște plastic din ăla topit. La baton. Eu să-i strâng papucii ăștia și o să merg. Frumos, frumos, no notes. Aproape. Aici se încearcă o pompă de apă. Pare că n-ajunge. Vreau 25. Deci nu știe să lucreze cu chestii. Plastic. Aici e tot cu pompa de apă, e cu dragi cu nervi. Lăsăm un pic să se răcorească după aia. Și cu... Mamă, ușor. E greu, bă, ce face el acolo, bă, habar n-aveți voi. E greu, inventezi lucruri. Păi și trebuie cel mai greu să inventezi lucruri. Cont are și o grămadă de alte chestii de băgat, nu poți să le emuți așa. Voi nu știți că de la prima modificare la mașina asta se merge numai în modificări, numai în adaptări, numai în nimic ce i-a făcut producătorul. Care că rezolvă. Vine apa pe aici. Da, o idee cu asta o să trebuia să-l folosesc pe alibi. Ce ai furtunul? Da, oricum e ok. Și mă ajută foarte mult faptul că trec din diametru mic în diametru mare, vezi? Și nu mă mai chinui cu reducții, cu alea, cu hau, cu miau. Și dacă mă chinui un pic, îmi păstrez și ăsta și cuprinderea dintre ele. Să vină la vas. Ai scăpat și de problema asta. Vasul. Ai mai găsit și o mufă unde să o pui? La vas?
Da. Încă o mufă legat. E așa frumos când se leagă toate. Păcat că sunt puține care se leagă. Ne, cred. Frumos, atrisat până aici. Mi-ai găsit gaură? Ok, e bine. Deci are până să intre. O să-i mai dau cu tot bandă până în partea aia. Uite, l-a prins acolo jos frumos. L-a pus pe ăsta mai mic. Asta o să vină în tablou aici. Și am pregătit deja și lui. Deja? O să alimentează tablou. În capătul cablului care duce spate la baterie o să-i pun o siguranță mare. De 400. Am văzut niște porcării, mai sunt tot felul de borne. Am văzut unde are un fel de tăbliță. Bași firul lițat pur și simplu și strânge acolo. Dar nu-mi place așa. O să vreau să-i pun papuc la capăt. Pigulițe cu tot ce trebuie, să fie contact ferm, știi? Borne de Iveco, pentru cine știe. Pierd ulei. Unde pierd de ulei? La bușon. Băi, nu? Poate nu e strâns, mă. Da ce? Da ce? Ce e ceva special? De la temperatură. Nu, o lună. Asta. Păi, eu am vrut cu Bogdan și am comandat curea. Bogdan a adus cureaua, dar n-am montat-o. Nu-mi place. Nu fiți ca Bogdan. Auta aia? Ce vorbești? Da, mă. Pana ta, dar aici e, mă. Și Hollanderele cred că sunt într-o cutie pe acolo, cred că am găsit eu cutie cu Hollander, erau mai multe. Punește cum o scoci acolo pe bornă. Gata. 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 Dă și capacul, ia uite. Cu ei da capacul. Uite să-ți văd un capac. Uite că a făcut și legătura aici, băiatul. Vasul de servo. Văsiți de ciclu. Vasis de servo, mă scuze. Văsiți de ciclu. Prindem aici. Și așa nu mai intră, uite, vezi, punem aici. Am strântă situația. Ăsta ridici un pic de apă. Asta e de ce mai plin? De punte. Nu văd să aibă rost, nici așa. E propită și în punte și acolo și în cardan. Stă fix. Siguranță de cât? 400. Și pentru ce pui siguranță de 400 da, baterie? În cazul în care se întâmplă ceva și atinge, îi dezizolează în timpul caroserie pe undeva sau în caz de a are un impact, să nu ia foc pe seara asta. Aia să nu se strice bateria sau cât? Nu, să nu ia foc mașina. În caz de impact sau de ceva. Ea n-a avut de fabrică, pe general. Are doar pe alternator și pe restul. Deci e ceva de siguranță extra. Da. O vând cu tot cu piese. Nu mai gata după asta.
lăsat-o în viteză fără frână. Asta. Frâna de mână e mai complicat. Cum e cu apă prima tură cu TT-ul? Talent. Trage? E prima plimbare cu TT-ul? Da, înainte de stop. Ce a făcut, mă? A refuzat-o la remat? A adus-o înapoi? Fadă. Ia! Fii atent că i-au crescut 2 țevi aici în spate. Te-ai plimbat, Teteu? Te-ai plimbat? Ia, deschide aia să vedem ce a făcut acolo. Alin s-a plimbat primul. Ce avem traseul? Aha, blow off. Mare. Aici ciuperca. Mare. Și aici băiatul. Aici băiatul care este, o să vedem mai încolo, integrat în tragă. Deci. Și acum Fără deci. s-a întors, i-a făcut canalizare. A vidanjat. Stai mă! Bă, ușor că este în faza. Cu asta, mă. Ia uite mă, și abia le reglasem să bată și ele bine. Problem? Pac, pac. Asta e prima dilemă. După aia mai umblă pe acolo până în spate. Punem asta înapoi, trage aer fals. Ce ușor se demontează mașina asta. Opa, ia uite-l. Nu faci bine. Mărițel, Asta e mai mare ca țeapa mea de la canalizare. Ți-ar sta bine cu bebelușul ăsta. ați mă că e motociclist acum, nu mai interesează că... Suntem motocicliști. Esteți că esteți mai mulți. Să nu meditezi clipul ăla, lasă vrăgeala. A? Clipul ăla, Da? am filmat cu ăștia. Mergeam cu 300, cu 120. Noroc că știu că nu prinde 300 aia. Doamne, dacă prindea, nu mai eram aici. Erai Eram... la 300 de O km făceam cu aici. mâna de sus. O protejam, bă. Da? Veneai să spui cum face să legăm ăsta de ăsta. Că i-a dat probleme lui Dragoș. Toate că Dragoș i-a făcut loc aici să aibă mai mult... în fine. Bă, nu denigra lumea. Nu ne crezi, mă. Da, uite că i-a dat ai temă pentru acasă. În viață trebuie să fie și greu, trebuie să fie mai ușor. Absolut, absolut. În viață odată pierzi și odată nu câștigi, adică Exact. variază. E nemice de la port. Bă, lasă-mă! Lasă-mă, două ce crezi că am de făcut aici de săpat? Da. Lasă-mă faci. Că te iau ăștia lări să-mi bag cea de... Lasă-mă omul care distribuție de făcut Păi nu, că acolo. lucrează la aia acum, după aia eu duc înapoi. După aia când? Tu crezi că asta o terminați? Acum pe o oră, două. Până mai apare o problemă care nu se rezolvă și ne Și auzim. asta durată mergem? Da, taci mă. Dar ce vrei să fac, mă, discotecă? Cade și capăt. Ai făcut-o pe treabă să mă bată mama. Ai vrut tu să fiți meu. Am jurat băiatul ăla de aia. Hai că a fost. În urmă, soluția vine tot de acum 20 de ani, sub forma unei bucăți de furtun. Și Originală. bucata aia altă și aici o lăsăm așa, îi punem două. Fă, așa vorbim și mine cu fă. Bag un cap în gură și Vezi că ai de pus la căței pe filmarea asta. Azi îl f*** pe ăsta. Nu ți-l Denisa, ai grijă. Îi pui chiloții arătam. Nu zic că merge. Auzi? Bă, dacă nu iese, las-o acolo. Cățea și pana ta. Păi asta nu trebuie să mai strângi, mă. Hai, nu că ești. Deci pe aici vine puterea. Hai că puterea dacă e. Cântă. E, pure, mă. Amândoi, mă, amândoi. Hai că găsi ce să facă. Ce nu mă dă moți? Dai mai mă, dări pe ei. Gata.
A tăia și puiul? În cazul în care vă era dor, Ia. avem niște Mazda pe aici. Peste tot e un Mazda în serviciu. 2, 3. Acolo e Mazda, aici e Mazda, o paletă e Mazda. Bă, aici să nu fie Mazda. A? Altceva? Băi, când pui albastru, Ce fericit a găsit soluția. pe el așa, te iei aici sub, s-a legat cu ăsta, gata, m-a rezolvat-o și pe asta, îi dă cheie. La un moment dat. Dar tot freacă de ăsta aici. De cine să frice? Lasă-mă să mai freacă și între ei. Ce e cu băieții? Mai freacă în trei. Cauciuc cu cauciuc. E bine, dă-i bine. Când s-o sparge, îl schimbe. Nu mai am coliere, bă. Păi dacă folosim și la mașinile personale... Păi am folosit la asta 40 coliere de aceeași Le puneam aici pe masă când le puneai. Eu le puneam acolo și mă uitam iară la gol. Eu îi făceam mie cadou, Îi făceam mii cadouri. Ce-ai, mă? Hai să vezi. Ce-ai acolo? Actuator turbo? Vacumat. Face hâța-hâța. Hâța, la nu vine în găuri. Vezi măcar și s-a făcut ceva acolo. Manevră cumva? Până se rezolvă problema aia de acolo, de la actuator, mai trebuie ceva. Mai face niște loc. De ce? Pentru că, dacă ne uităm aici, ăsta nu e rotund. O să fac o adaptare, dragi. Era neapărat nevoie de aia? E bine. Și, acum e loc? E mai rotund. Nu mai trebuie. E mai rezolvat una. Avem varianta finală. Să sperăm. Acolo intră bine. A trebuit să refacă filetul la fiecare dintre cele două crezoane. Frumos! Și de acolo. E rezolvat și cu tija, care se va lăsa aici. Stai că arată bine. Cam așa. Nu știu cum să stau. Trebuie să dăm elevator mai jos. Mi-am luat coarne. S-a modificat-o frumos, uite. Ce? La fix vine. Cum era să fie aici, două ok. Am văzut astea. Dar ca cerincă. Ce-am făcut, Dani? Dacă știu ceva din lampa pe ăla. Dacă știu ceva de dau pe vechi. Da, un pipe ăla, a făcut altul. Cine a întrebat de el? Și asta e destul de... Bogdan? Da, la vechi. Destul de găsit. A rămas la el? A venit în mașină, cred că e la el. Eu nu știu că e mașina, bă. Nici eu nu m-am uitat. Ce ai zis, Ainur? Așa. Nu, că n-am auzit bine. Poate nu s-a prins pe cameră sau ceva, să fie sigur. s-a auzit bine. Da, de fapt, le ziceam și lor, că probabil o să întrebe lumea. Partea de admisie, intercooler, evacuare, s-a făcut la, cum îl cheamă, Dragoș, pe băiat? Șanco. Și e în zona afumați. Mie îmi place super mult, sincer, cum a lucrat și dacă are nevoie cineva, întrebați-mă și vă răspund în comentarii. Dacă are cineva nevoie de datele lui de contact. Mă, că e mișto făcut. Da, mă. Și acum că ai tu lumina aici, Nu să mai vadă. atinge, nu mai. Stai că nu văzut ureche. A făcut o bucățică din turbină până acolo și de acolo pleacă aici. Și uite că e o chestie interesantă, Partea aia. că oamenii știi zic plug and play și multă lume cumpără piese, admisii, evacuări, chestii, plug and play, țiplă, nu e că voia, știi, că ne zic oamenii, în jumătate de oră ați montat-o, așa zic toți. Scuturi, nu zic ce scuturi, evacuări, admisii, nu știu ce. Vine un pic, frate, și o să vadă și... Ideea e că în momentul în care a așezat omul pe mașină, stătea cum stătea, mă. Stătea un tip ieșit și unul nu știu cum. Ăsta era la față și ăsta era ieșit, adică era foarte strâmbă. Deci ea pusă pe poziție, stătea strâmb și omul a trebuit, cred că aici, nu din ce văd. Aici e o modificată, da, mi-a modificat prinderele aici. Da, și ideea e că trebuie să Că fie... mi-atingea și aici, și aici. Aici venea lipită și
Pe aici probabil că mai atinge. Da. Dar Ce acum trebuie, mai e îmbrăcat. ce trebuie să înțeleagă oamenii? Nu e. Păi, și nu mai faci? Că îl îmbrăcase pe la vechi. Vedem acum că e vară, nu cred că e, nu cred că e frig momentan. Ideea e că nimic nu e plug and play. Nu există plug and play. Nu mai vreau să mai aud, am eu plug and play, se potrivește fără probleme. Nu există. Asta era plug and play, un 8TT, bam, pe cod motor, pandă, fabricație, pe ce vreți voi. Și a fost în 4 locuri modificată. E țip la cum pe mașină, a fost mașina răsturnată de 3 ori, nu mai zice nimeni nimic. Uite aici aprinderi originale. Ha? Acolo în mână. Bă, ăla știm ce venea, mă, bă, era oprit de sub electromotor o chestie. Mi-aduc eu aminte. Dar ea n-a avut mașina așa ceva. A fost off. Era târș sau cum? Sau Așa era, mă. să conturează. OM. Ce des de vâna. Gata, e de acum. Nu mai cade sub mașină, e bine. Intră? Prea fum. Acum mă întreb pe mine. Îmi dau seama că curge ceva. Bine! Nici n-a pornit-o bine și deja curge. Cum e asta cu pierdere? Ce-a făcut, mă? Nu cred, dă-te! Nu, mai mă, nu. Ca să scoți rumentul ăla trebuie să desfaci cutia de motor, că e înăuntru și... Cutia jos, nu ce hai cu... Mercedes, întrebări, n-am niciun... Ziceați că Renault e prost. Hai! Dar cum a început sau ce se întâmplă? De ce curge acum? Că am vrut să-l aerisesc. De câți ani e pus nou? Cum adică? Ah. Când a fost comandat, nu știu. Maxim un an. Nu, ce? L-am comandat pe la final. E bine. Am comandat înainte să mă descutie. Trebuie să-i scot asta. Are multe? 3. 3? Mai vorbesc mai mult, bă. Nu mai am animale să spun. Nu ești șobolani. Glumesc, bă. E mare grădină. Hai pe aici. Gata, mersi. Gata. Ai scos cantanul? Mazda, tata. Fii atent aici. Asta e prostie. O fi nou, mă? Ia și mi-o apă mare. Ia și lui un rulment de cutie. Cartofii aia, gata? Apă mare, mă. Ia uita la aia! Ia uita la aia! Cred că e switch, nu? Are loc să iasă? A limpită bine. Ați mâncat tortiții, mă? Ține conductele astea, vezi? Ia, aici. Nu, te rog, nu. Unde e? Păi ce facem? Lăsăm motorul mai jos un pic? N-ai cum să Aici. Magazinele locale aici. Hai, încet la numărul 2. Ha? Hai, hai,
adus mai mult capătă, mă. Trag de punte un pic. Trage, că ține cu Dragoș. Cât e? Zău. Da. Nu la mână. Gata. Am făcut. Fraier. Frumos cabrat. Acum nu pierde vorba pentru sat. Dar nu pierde băia. Nu, nu-i flash cu cutia de pe acolo. Curge în spate. De ce am urmele astea aici? Care? Asta. Și că s-a învârtit al dracu. Adevărat. Ăla-i zgomotul care s-auzea. Ia uite. Da, dă pe rând. Da. Nu e tot acolo, nu? Aproape 30. Bă, ăsta mergea? Asta e genul ăla. Eu sunt clientul ăla. Hai pune Bă, mergea? Bă, îți dai seama că nu vreau să-l pun, dar nu pot să înțeleg de ce ăsta ar funcționa același diametru și ăla nu. Dădeați vina pe electromotor, vagabonților. Păi stai mă, că n-a validat nimeni că l-ai bun. Păi dacă am găsit de unde freacă și zgomotele alea de le-a avut. Bă, nene, până la pornire, Dragoș, tu ce zici? Ce mă, o fi mai lung la ăsta aftermarket? O fi ăsta mai lung? Deci ăsta nu îmbracă ăla, aparent. Stă la față, nu? Până la pornire eu nu sunt de acord cu electromotorul. Zi, mă, n-ai schimbat discul de ombrejă, e același cu care a mers înainte. L-am amput. Da, da. Doar bătut în Da, e ghevar, văzut, atât. dar miezul e același. E, E sigur că A e fost- același miezul? Că poate omul, dacă l-ai dus să-l bată Kevlar, a avut altul pe stoc și ți l-a dat pe ăla și l-a păstrat el. E puțin vers. Nu știu, zic. Ce-am descoperit, să pot să explic, ăsta de aici iese și atinge în ăla. Și n-a trebuit. Nu trebuie să vină peste el. Și atunci dacă a atins, a forțat în ăsta și l-a spart. Și de-aia a curs, că a fost pornită foarte puțin mașina. Mai departe... deci, Merge. bă, E și silențioasă rău, am făcut-o, zici că e electrică. asta e probabil ultima tură de zilele astea cu TT-ul. Bă, e imposibil, mașina asta e blestemată. Deci, efectiv, mai apare câte ceva, mai apare câte ceva, mai apare câte ceva. Vedem în episodul următor. Poate o rezolvăm și o pornim în sfârșit și... Nu mai zic nimic, nu mai am nimic de zis. Nu mai am nervi. Pa, pa! Bă, noi zicem că începem un proiect, dar nu termin. Bă, nu terminăm nimic, mă. Trecut mă 2 ani de când mișca mașina de pe locul ăsta? Bă, mută chediu aici, bagă Opel-ul repede aici, ține ceva loc. 21 iulie 2023. Am găsit o filmare. Atunci ai parcat mașina asta? Atunci am dat motorul jos. A, da? Hai că n-a luat mult. 2 ani. Bă, ai frână? Ai frână? Iar aici, sub capota asta, trebuie să ajungă asta. Da, continuăm.